Bună! Sunt Ioana de la Uș 365, iar în acest video te voi învăța cum să măsori corect dimensiunea golurilor de montaj pentru ușile tale. În practică vei întâlni două tipuri de dimensiuni: dimensiunea tocului de ușă, ce reprezintă cota exterioară a tocului pe lățime și înălțime, cât și dimensiunea golului de montaj, luând în calcul pardoseala finită și toleranța pentru spuma de montaj. Vom lua dimensiunile pentru golul de montaj. Înălțimea se măsoară în două puncte, de la cota finită a pardoselii și până la buza de sus a golului. Pentru lățime măsurăm distanța dintre lateralele golului de montaj în 3 puncte, sus, median și jos. În cazul ușilor cu toc reglabil, măsurăm grosimea ambilor pereți la fel în 3 puncte, sus, median și jos. Cu aceste dimensiuni mergem pe uș365.ro și alegem modelul preferat de ușă. Verificăm dacă aceasta este potrivită pentru dimensiunea noastră de gol pe lățime cât și pe înălțime. Pentru a selecta corect intervalul de grosime a tocului, din cele 3 dimensiuni ale grosimii de perete măsurate anterior, o luăm în considerare pe cea mai mare și verificăm apoi intervalul potrivit. Spre exemplu, dacă avem o grosime de perete de 21 de cm, vom alege intervalul de 180-240 mm. După ce am făcut toți acești pași, putem plasa comanda online. Un specialist Uș 365 va prelua comanda și vă va suna pentru o verificare înainte de a fi expediate ușile către dumneavoastră. Eu am fost Ioana de la Uș 365 și sper că am fost de ajutor astăzi. Până data viitoare, numai bine!